Bună seara, vrăți mântuitori! Bine venit la altă Moabeti armânească. Azi l avem oaspi domnul Constantin Sărăcăceanu. Domnul Sărăcăceanu crescutul hoara fundat în 2 ani, locului bânară mulți armâni deportați, biții facultatea de finanțe bănță di Custanța, dar apoi sturnă iara Slobozia. Și vă ne permitusească de un proiect mult umșat, luarea drată când era mult tiner, la anul 1983, când fu tu parea steaua di dor. Una din aima mșatili și protili parea armănești din România, ți zugrăpsea una numtă armânească pe teatru. Și maxus toațel chiro, e mult angreacă ți puturei să dară. După domnul Sărăcăceanu fu unul din prezidenția Fălcariei Slobozia afariei armânească din România și unde proții ți andrupără andridzerle din Tahurhita Fălcariei. Și tora de oară deja de 4 mandate consilier municipal a Căsăbălui Slobozia. Și tu este lucri, vă ne permitusească mai multi. Bine vinești, domnul Sărăcăceanu. Bună seara, și din Vaflai. Mi crăsesc cu mult tinie ținiu feațit și voi vă zic că în are multul hari lucrul silseț și să luminați maninti că este multul ghini. Ca noi armâni să avzăm de alți armâni, de pistitut și cu ții lucruri sunt găilipsescu, cu tăifurile cu lucrul care îl fac pistitut și este mult ghini că luăm hăbări de la armâni de pistitut. Zvănați și îți duceți lucrul maninte. Și nu mindeim și noi, că fații să avzăm de la turlei de armâni și maxus pe armânești, că până să ne putem să zburăm din multe teme și pe armânești. Azi un soț al meu, un cusurin, mi-a vizu că avem este andamus și zice Costa mas nu zburăște armânească va fi frângul cu lemnul. Gata, om. Și snolul tusesc cu zboarele. Snolul tusesc cu zboarele. Care vă zic că are nici presiune. Mulți, lipseaște tot în armânul, nu turni pe straniu, cum o zice. Va si băghini, va năim năghini. Mi-minduiam ca de... Așa este. Mi-minduiam să ahurchim ca de totna. Noi totna ahurchim cu întrebarea este, m-ați vrei să ne ziți, nihea mă dau zboară ti soia ta. Diu sunt o pupânia tăi, diu sunt o a tăi. Cu mare harau, mai ales că portul un numă care este mult răspândită pe Balcan. De multe ori se ațira latus, este armân, este grec, este vârgar, da. Și cu tinii tot ne-a spus armântim, da. Paplul meu armasi oarfân, cote al Sărcăcean, armasi oarfân din Ic, și cum era cel chiro, tu Macedonia de Nord de azi, lângă Anamisa de Știp, și de-am vârliga oameni care armasi oarfân, ce zice, mă, ți s-a drân cu piciorul ăstus. De mândat cum era Tumțea, de mândat pe 11 lantul și aflau cu lachii la tot ca fi gaileați care aveau. Și el, care fu îndrezlu, sul da, te fumeai la care, cum să aveau uidisită ei, zborul. Când o duci la Andamos, îi sul-da, pe Paplu, acel nu mai vine. Amână, vai, și lua altă minte și nu armasi în cale, cum îți zborul. Și toți Arad erau aproape de picurare, de Sărcăceană, cum zici, care știe toată lumea că, mai ales ora ea se Andamos, că-s greci, că-s vârgari, ca nu știe care. Ei erau oameni alepți cu care te prăvdă mari crescători de oi. Și acolo te speații tinera mea, Paplu, și de atunci ai rămas numai de la Sărcăceana ei. Toți alanță care mai a zis oi, a zis, cot de la Sărcăceana ei. Și Alăxico este numă, piste chiro baba Maria Pica, armasi vedovă, la 1913, ea și zicea, când a fugit turcul, fioria mea, eu aveam 13 de ani. Evenimente erau cele care gradau și armâneau seamnit ei, știau cum este chirolul. Și diferența de 5 ani între Paplu și baba, e armasi vedovă, oarfână, că din 14 membri ai familiei ce a avut taifa ei,
când o să închiseră granița cu guvernul englez, închiseră granița în urma războaielor balcanice, ei armaseră Salonic, tu ghia teroariei, oameni din munte, și muriră de teamă rata baba, nu avea, ghinii că fură vârgaria în vârliga, de putură să îngroapă morții. Deci de paspre eu goală armas. Și ați fost, adunară și băgară timeilul de taifă, avură 4 fciori, 2 fciori să dau feate, cu Dumnezeu să iartă toți Sfântul, și papul și baba și tate și frații, toți sunt morți. De acolo, în 1928, se închisiră, cum era Chirol, închisiră cât România. Nu chiar zilele astea aveam pe un filmul că 40.000 de armâni alcățară calea României. Și că din patriotism, curcubete chiar cum zice armânul, oamenii armăii fugiră din Balcan că nu mai aveau arhati. Gomidagii, alanța Antarții, toți vârgarii greți, de alantă parte albanezii, le băgară Zorea și Acoria de Estul nu mai aveau Iuspască, că le luară muntele în schimbul de populație din Turcia, când vine și a dus 1,5 milion de greți din Turcia, îi luară muntele Salonic și în prezim le luară bași lucruri pe care ei bânau aploții. Să crească oile și să crească fumeile. În 28 luară tren din tatei aflat Piusiler și mama Trupiști, Idia anul sunt aflați, 1925, și închiseră cât în România. Pe tren, îmbarcare de la Stip până la Belgrad, de Belgrad pe altul tren cât în România, și depuseră în portul la Turnul Severin. În Turnul Severin, când ajunseră amânară și vaporul ți lipsea să-i ducă în cardinater, fugi. Dau o stămâni și dură, ca vai de ei ce tricură, spunea mama și tatei, este zborul, știu, erau niți, aveau 10 ani când o fugiră. Dau o stămâni și dură pe chei la Turnul Severin și bânară din ila românilor care îi vizură, vizură pe țiara de Sfântul, și ca fizu, ineau om cu frică de Dumnezeu, ghineau și le dădeau câte tasmâcă, spată apă, smâcă, ca să poată să bânează. Și atunci a vizură că dau stâmii și dură, când Ochiron nu știa cum câte iuri să le da cali, închiriară, tot așa, statul român, închiriară un barjă, deci un vapor de marfă, vă dați seama ce înseamnă, și îi băgară tu tren, tu barja țea de vapor, până Silistra. Mulți muriră pe cali, pentru că oamenii neînvățați, mai ales tangajul adunării apei crea situații foarte, foarte grele, mulți muriră calea. Ajunseră Silistra, de acolo se localizare Haschioi. Din 28 în 29 ajunseră, jumătate de ani feațeră pe cale. Și se dură, s-a chicăsiră, acolo se feațeră bună bană cu vârgarii acolo, s-a ajutară că și vârgarii erau de Idea soi, oameni tu nevoi, oameni fără mare aveare. Fu foarte greu, tată îmi spunea să nu știam să încămăm caii la căruță. Nu știam ți-acel câmpul, nu știam ți-acel agăr. Îți duceau și în cale îi dănăseau vârgarii, își dăsea Velițco, băgați caia în apoda, încămați caia în apoda și deau de-apă aia, le dădeau cale. Avură bană mult, îmșeată. Când o chinduriră, când o dăsără căichine, vine tratatul, vine Polimlu și în 40 fugiră, fură nevoiți să fugă România. Se dură 3 meși în județul Ialomița, chiar auați la Barza și la Ciocănești, aproape de iarnă, toamna, iarnă. Au avizură ce înseamnă mămăligă, nu știau că nu aveau pâine, nu aveau ceva, și le dea de românii din zonă, dea de mămăligă. Fură cazați cu niște grajduri, cu niște mândră de prăvță. Fu greu, un mes, că 2 meși și dură, 3 meși, până de 3 meși, până să hotărâră cât eu să închisească. Erau delegați de Piatra Neamț, de Bacău,
dar ei aleapsără Dobrogea. Și tati închisiră Cerna și mama Beidaut. Și susținere de mandat, petrecură lira, petrecură dubla de Beidaut, de Cerna Beidaut, de-apoi vine răcea noastră de Carasloară, vine răcea noastră Beidaut și dură până în 56. În 56, de care a murit Stalin, se mai liberaliză bana politică, situația politică se mai liberaliză, mai ușură îi cheamă, și vine refundata că se scapă de colectiv. Beidaut nu intră în colectiv. Când Ialomița nu era tot România. Și înfundată în 56 până în 62, au oameni născui ochiul din Bărăgan, cum zic a noastră, până în 62. Când intrăm ne mutăm Slobozia, frații Criscuri, în 4 frați, 2 feciori și dau fete, duseră închisire la liceu, la generală, la liceu, că 4 clase le fațiră fundata, era școală adrată de deportați, una școală mult umseată, ți adrară oamenii tot de zori și de chin mari. Mutarea ți afară, nu puteau să mai șadă dacă frații închisire la școală, și vin în Slobozia, adrăm casă din 62, mica pânătoră, mai adrăm în casă, usurpăm vechea casă, ca și ea să armân lucruri, du-ți, casea lasă. Aia este Fubana, lucra multul, zahmete, de-apoi a slot de oi tati, că nu putea șadă fără cupia de oi, până oara îi vine să hatea, el cu oile am vârliga. Eu de adun cu Nicuchira de 40 de ani, se umple de văroară, 40 de ani. Mulțumite! Băneați, am 2 feciori, Marele 37 de ani, însuratul, are un nipot Cristian, e steaua noastră, că știi cum, noi nipoții sunt un mansus de taifă, și un fecior de 18 de ani, voi și un sor, să știi, vră feată, ea se bucură. Nu știu. Nu știu, să vedem, poate vă lăsăm careva comentarii. Eu voi mai el nica va crească. Da, aia este pe scurt chiar. Zăiniheam de tine când erai mic, cum crescuși. Ți minduiai tine de hoara iubânai, de ți videai în vârliga. Fundata cu locul care când o fugi, mi-a rămaseră mutrita de-a cloții tumintii, și când îmi înturnai peste ani la un nunte, la o cusurină de-a nu mi înduiam că e acel loc, casa mi se părea nică, eu și locul, ce zici, una este la 5 ani când vezi lumea și alta e la 5 ani când vezi lumea, e de un loc, da. Mi înduiește pe ună sucatii, eram toți armâni. Hoara a fost adrată de deportați în 51 din Banat și din Botoșan, din Bucovina de Nord, fură relocați sau la fundata, când îi aduseră tu mese de câmpul de misuri. Lătăreară, ladrară cu măs, dădea de 4 leamne tu mână, zăsi deaua până oați, ia locul tău, deaua până acolo locul tău, și așa ladrară tot coara. Coara îți băgă pe cicioare că erau oameni alepți, oameni cu minduiare, care știau ți iaste lucrurile, am atricură bană ținut să spune. Prota iarnă se dură tu beciuri săpate tu loc, s-a împălite cu stuf. Era coara aproape, apa pe lacul Șcheauca, era aproape, tăiau stuf de acolo și am vălit, alții nu aveau. De-apoi anarcă ți-să dar de zori, nu poți să stai, nu treci înapoi. Tonintii aveau taifă cu ei, aveau ciori, da, și închesiră lucrurile. Un pe altul, acățară și adară case de chirpici și coara era trasată cu străzi, cum lipsea, știi, da? Adrară băsearică, adrară școală, tu școală erau profesori dascali mult buni, că în anii 60, de-apoi aia erau profesori, elevii de la școala din Fundata, făceau concursurile, cum era acel chirop pe ieta comuniștilor, concursuri școlare.
băteau absolut liceile de la Slobozia, era renumit centrul școlar de la Fundata. Oameni deosebiți, profesori, care îi mută locul, îi mută sistemul, la sparții stihii acolo și vrură, nu vrură, închisiră altă bană awații. Erau gheaturi, erau de toate profesiile care erau tot el tiro, analiza de acești oameni. Și adrară de apoi lucrursea, adrară băsearică, era bună că ea lăsară să adară băsearică, că erau și arupți și cu mari greutăți. Și de adun cu ei, de apoi în 53 muri Stalin, vine armâie. Mulți armaseră cu domiciliu obligatoriu, aploții, și începem să-i ajutăm. Mama, tati, noi cu taifa eram în Vârliga, erau cu brăvzele, era un IASE la Fundata renumit, da? Și fu într-adevăr acea șansa. Care vrea să lucrează, smuta peste gaile cu mulțății. Și de adun, ce să spun, noi eram 4. Aveam fratele, nipotul Alimani, 4. Pe alantă Sucache, la linacul fratele al tatăl, erau 2. Nu spun fiori la Lezic, al Sărcăcean, erau 4. Deci tot am Vârliga, eram țoi ligat un de alantul, femei care șază duatută când o abzăm, ne adunăm și zburăm cu mari mirachi. Acel era chirolul atunci. Nu aveam ce să, nu puteam, chirolul este peste oameni. Și oamenii lipsește să-și facă cali, toninti. Aia este dată bana, ta subânăm, cum e dată ca fi un cruțea. Da. Și pe narga, cum zice tati. Mai cu un porc, mai cu o capră, cu un oaie, de armându tot în spații, ca în oară, armându nu se duc cu mâna teasă. Nu așteptă de la altul, vâră ca zină să-i întreagă lucrul sau să-i da smântă. Tot na armâii, isnafea noastră, și-adră gailelul și giltăsii, de și-adră tuti, ți-i lipsea, ta zbânează și taifa să-i chibăghini. Cum spuneam de apoi... Avem o întrebare. Te ascult. Avem o întrebare de la Florentina Costa, că și nutritorii noștri pot să ne bagă întrebări mas vor, sum live-ul pe frânza de Facebook. Zătea și Florentina, ți axii, ți valori, luași de la părință, de la taifa armânească. Prota, tinii te-aței de-am Vârliga. Aia sfângă și mama, sfângă și tati, cât va te încaci, cât va să aibă vără gaile, va să aibă vără inate vără, tine să mă treci calea. Cum zice Hristolul, luași un pliscută, șuță și alantă prosul. Sescu de adun cu isnafea, nu mi-a las de isnafie. Sescu bun cu acei de-am Vârliga, că bunul dar bun va să se toarnă. Știui tot nasam tinii de auși, de acei de-am Vârliga, și noi, așină crescut mama, prota va smutream cât ei, ți va zic și de-apoi le mutream calea, cum zice, le urmam calea. Sunt lucruri care, cum zice, dada armână este ună. Noi așa zicem, ca fi snafi și alab de dada. Ma dada armână era aceea care închisea și îi zicea acum ei calea. Pe narga, aia să va să dar, aia să va să dar. Și totna, adram cum ziceam, când ziceam că him rebeli, cum zic tirolul Vitora, când ziceam că him anapă și așa, și că noi știm, așa zice fumea aia. Eu știu tuti, nu-i lipsește să-mi înveți. Vineam și ne turnam și întrebam, mamă, cum s-a dar, uite, țigaile am, aia să... Și totna, că de acea limba să apânghi, lângă dada armână, limba nu chiar e canuară. Aceea era pichirolul meu. Tora, ți s-a drum. E mai ușor să vorbesc românește. Zic dadele, unele. Da, asta este. Zăni, niham tichirolul când a hurhit voi să adrați pare asta mult umșată steaua de dor. Prota să ne ziți, tăție din noi ți nu știm ți sfeați atunci. La anul 1983, desi ne aduc aminte ghine de ți zburăm noi, sare adrata este parei. Zăni niham cum să adrăși, care era scopul vostru? Ți vrați să adrați și ți putut de adrat?
Scăpolul cană nu sminduia la scăpă toți oară. Tot naprot aceici închisire, cu profesorul, iertați tătut sunt morți, profesorul Dumitru Carniciu, Cociu Carniciu, cu fiorul al profesorul Carniciu, Marius Carniciu, și cu Ticu Malama, care era Brașov și cunoștea pe frații cu profesorul Barba, mai adrar pe Chirola studenției, adrar mișcări culturale, artistice și care mai face sporadic și obiceiuri armânești. Ei își luară de limbă un om cu steaua care era Oala Slobozia, directorul Muzeului Agriculturii, iertat lui Răzvan Ciucă, un om cu mult suflet de bani armânească și armâni, îmbrățită ideea și o filișire cum lipsește și a închisit lucrurile. Fu greu până să lua de limbă, tu cât să bă. Tot acel Chirou 83, deja aveam televiziunea cu dau sicăți de emisie, radioul, știți voi, de avzit, că nu aveți dus să știți, toți erau pe comandusarea comuniștilor, nu puteai să scoți capul. Nici tu că să bă, nu aveai ius să dus tineretul, ius chiar streacă hăide, știi? Nu avea, că toți erau până la scateazație, bidiseară. Și atunci vine cu acestul idei și peste noapte ne adunăm la Casa de Cultură a Sindicatelor, închiseam de la ora 8 până la ora 2-3 tachina, știam repetiții. Eram zurie de zurie, nu unul și doi, eram zurie de zurie. Nu se spune, avem iertat lui profesor Nedelcu, care era profesor de muzică. Zice, în viața mea n-am văzut așa ceva. Ce ai? Zici că suntem la turnul Babilon. Zice, nu se poate, voi nu știți de regulă, ascultați-mă puțin pe mine. Toți eram regizor, toți eram coregraf, toți știam adesle, toți că s-a dat rasit, că nu s-a dat rasit. Până la dau tachina și deam, mai ales sâmbătă și duminica, nu mai spun, până și pe Narga, îl chindisim, ca și gine să spun vorul, dar Narga băgăm și adrăm un lucru care și azi mi se pare ca pirmif, mi doare că nu putem fugim mai multe, dar așa este bana. Chirolul treație, nu poți să-ți dai stop, știi? Și adetea lumea, 85 la un moment dat, deci aveam zații ficiuriți, aveam tineretul, care era grosul ansamblului, și oameni trecuți. Cu tine vă spun că în Mare Harau, Totna, familia Cristu și Florica Zicu, Dumnezeu să iartă toți, familia Stere și Zoița Goga, Sterei Mortu, familia Malama, Fiorii, care sunt tutora, Tașcu și Elena Cutulea, care erau naima tricuții și care erau tu loc de custri, de socri mari, socri mici și grandiați și nunie. De-apoi nu spun tineret, cu câtă mirache, toți mirachea care o aveau când jucau pe scenă, ca este zicea profesorul Nedelcu. Băi, frate, n-am văzut în viața mea să ceartă, să bat la repetiție, iar când urcă pe scenă, toți la unison, parcă este un mecanism perfect de ceas elvețian. Da. Este fu. Чи до сега care v-ați zică că vă încăceați, că nu vă încăceați, când ahurcheați să jucați, când erați să hai să spun, nu pistipseam că vă simțim un buvete, cum spune corul românește. Cum ne comportam la cum ducea lucruri la repetiții. Da. Și de-apoi adrăm primul spectacol. Cât Chiro a adrat repetiții? Păi repetiția din octombrie, noiembrie 82 până în martie. Deci seară de seară noi eram acolo. Nu aveai ce să dar. Și acăță lucrurile la este. Zice, măi, e stapi tu, sta. Și aveam echipa completă, regizor muzical, coregraf, toți acei care, toți ne lipsea aveam. Cu acel Chirou, mai ales fiind director și având experiență și care lucrurile armânescu, mai ales că ieșeam cu un lucru nou, zveadă la olu, cum îi iasă nuntă armânească. Și adrăm primul spectacol, doamna Chira Iorgoveanu lansă cartea Steaua de Dor. Zduțiră a noastră,
Păi ziseră, noi, uite ți avdrăm Slobozia, uite ți vrem, te plăcărsim să ne lași să băgăm numai ansamblul Steaua Didor. Cu mare mirache, doamna Chira zise, fără gaile, vine, își lansă cartea la Slobozia, Steaua Didor, mare, una carte care cu mare harau o citesc cu cafioară și Duchescu Căiescu Armân și nu îmi da cum să zice, nădii că Vasi Băghini, Minduiescu chiar mâna. Da. Și vine Slobozia, drăm primul spectacol mult mai amplu, cu cântece, cu poezii din cartea Alichiră. Care le cânta? Care le givăsea poematele? Deci avem de-a noastră. Givăsea doamna Chira? De exemplu, de exemplu, cântecul de Eminescu, poezia care e dedicată al Eminescu, cântă una feată Cati Franga, săraca sibă sănătoasă, cu această ocazie masă nu trească, îi spun multe înclinăciuni din ghină și sănătate, nu am văzut-o de atunci. Din 83, îți dai seama, ea era de Constanța, era ingineră stagiară la fabrica de ulei și ea însărea ciciorul te actare lucru și foarte, foarte înceap. Adrăm, tuti, înșim, avem gaidă. În nunta începe, spectacolul începe cu una gaidă. La Amara era gaidă, una formație de cimpoiești din Amara, și ne-asim, luăm un de acolo, îi zisim, în tornul a cântecilor armânește și în fața cortinei... El era mucan, nu era armân. Mucan, sigur că mucan, da. Când îi băgăm cânduși, cine mă trage de urmă, mă? Băi, cine mă trage? Lăsați-mă, știi? Da. Și începea cu gaida. Asta vreau să vă întreb. Și asta ne întrebă și Vio Cărciun. Zână Nihiam, cum adrat? Aveați și instrumente, aveați gaidă, țimata aveați ca instrumente. Păi, Maș gaida? Altceva, totul era, nu aveam formație. Totul era ca la anunț, dietă, pe viu grai, totul, nimic. Deci noi cântam, noi făceam, adram tot dialogurile, tot ce înseamnă, tot pe armânește. Da. Avem aprinderea aluaturilor, erau 3 fete, Sfântul Zbâneață, Zoe Cimpileache, Asitora, Mina Cornelia și Leța Mariana, cântară mult înșeată aprinderea aluaturilor și acea fu efectul cel mai mare, debutul după gaidă. Sursim grambolul, îndrăgeam în beasa, spuneam doarele, de-apoi nigeamul și luam în beasa, o băgam în casă și acurcheam corp. Până au fost după spectacol, începură lucrurile pe vgălul. Vizură alăxiție, fiții asti cruții, fiții jucați cruții, clambura. Măi, oameni buni, de-a dusiră, săracul Ticu, Malama, Cociu, Carniciu, Lăgrir, Alăxiții, băgară. Dom'le, facem un obicei, nu e nimic altceva. Românii din sudul Dunării, armânii din sudul Dunării, ca să știe că e nuntă de creștini, ăsta e simbolul nostru. Când se pune prag pentru o nouă casă, ăsta e simbolul, crucea, pentru că suntem creștini. Care va zice că le dea de tihea mexihisi să chicăsească cât se sadra lucrurile este. Nu în alăsară, mai departe, în faza județeană și la Iuneasim, adrăm tridentul, băgară zorii, nu băgăm cruce, să nu apară cruce. Și de aceea nu avem ce să adrăm, că altfel nu numai de calita să insim. Mai am o întrebare de logistică. Înainte să ajungem la când erați voi pitesa naima mari la Țiadrat. Vio Cărciun ne băgă întrebarea, de aflați armățli, costumele, armânești. Și Țiadrat cu iali de apoaia. Ți putem născumbusim care pila mămâini, pila pithor, pruneasim, luăm asi, care nu avut, care nu putu, nu confecționăm noi. Adrăm ciumitanie pithor, featele plasiră, featele avură, cel mai simplu, mahonia, că mai avea, dar cândușile s-a spars în anul 50, când înșiră daracurile, toate le măcară, că fac o paranteză, când o muriră păpâinii de partea limamii și baba și paplu îngropați cu strani armânești, cu cândușii. Cât plâng și atunci, mamă, hai să tine, nu ți-ar cine vrei, tu paptul, tu alantă lumii, să râde tu de el, cum ți-l petrec tu stranie de Tora, de România? Aia este su straniile ți le-a lăsat, cu aia vă îngropăm.
Da. Și toată lumea a fost un harau. Toată lumea vedea pe fața lor bucuria, ceea ce zice, haraua peste harau că adrăma este un lucru. Ficiuliți, mai ales când vizuși. De apoi când ne ducem la faza județeană, știi cum ea se la este, sau să dai cu mintea. În sală sunt la festivalul este, sunt soliști de la întâi echipii. Noi la Săcatea 10:30 intram, când s-a apropiat Săcatea, sala de 550 de locuri avea aproape 800 de ocupanți. Deci, zborul Armânescu, nici auși, nici nu am mas în coară. Deci toți erau acolo la sală, că s-a spărea la lăpsiți. Ăștia au manifestații, asta, dar. De apoi, când cântăm, avem noi chim armâni din Chior, toți se sculară în proștă și cântară cu noi. Deci nu spun. Deci singurul regret, că tora iesa câțăm să adrăm, nu avem film cu feții niște demersuri tora cu domnul Tascu Lala, dar video până tora nu aflăm. Și încercăm, poate nu dezarmăm, vedem, poate aflăm, pentru că Iaștiul nostru, vrem să adrăm, avem un proiectul, să armână încrepsit că este lucru ce se face la noi Slobozia. De apoi, tora mi-a greșit să spun, regizor este Ciucă, pentru că aduse foarte mulți oameni, etnologi, oameni de folclor așa, și ne dea de după ce cântă gaida, iasi Carniciu Marius, își zice poezia lui Murnu, chemarea, cum se zice, iuhiți voi armânami, fumei de fârșiroți, iuhiți voi join panami cu hrămusteani cu toți. Și noi răspundeam, auahim, dai seama, când 80 de oameni se grește în sală care are ecou și reverberații, deci s-a spăreară pur și simplu, cel puțin la finala pe țară a fost extaz general, da. Și foarte înșat, ieșim de apoi în fața casei de cultură, acurchim un cor, jucăm, toți eram picheti, hârsiți că... Și de apoi s-a văzut tu armânami din noi și un fapt care nu o găsesc cu canuară, tu năzu, facem 4 cori, eu ținum 4 spectacole cap-coadă cu tot ce aveam noi, de 2 ore jumate. Și încurchim, ne alinăm la Ținții Tahina cu autocar, 50 ținții de oameni eram atunci. Prima prota oară ne-a simeschi baba la ora 9-10, era prea agonia, cam timid, cum zice, oamenii atunci. Nu avea hânță oameni, era Tahina. Da, nu aveau hânță oameni, da. Ne turnăm de apoi Beidaut la ora 12, Beidaut fu ca din his. Că toți lăcrămau și plângeau, zice, corul din oară, zice, ți-a drat voi piciori, nu are spuneare. Țin un spectacolul, ieșim afară, jucăm corul mare, exact așa cum era înainte tu, Beidaut, Hara Beidaut, că tata și mama îmi spunea mereu, zice, dumânisle era știută. La corul mare, tot coara ieșea, juca, acolo îți vedeau tinerii, acolo îți vedeau ciorii, acolo îți vedeau fetele, ca fiun și mutrea gailelul, ama cu gimbuși și cu harau. Da. Până pe la 4 și drum Beidaut, deci pe un joc și pe o cântare, de apoi fugim Ceamurlia. Ceamurlia era la ora 8 seara, de la ora 5 viață. Și Ceamurlia erau, deci eu nu aveam văzut atunci, văzui câte armânami are tu peste loc, tu România. Deci, când o vineri la ora 8, deci căminul cultural, deci numai tineret, eu nu aveam văzut până atunci, când armânami tu un loc. Cântăm șaua, jucăm, de loc are multul șauație, și la ora 12 noaptea, 12:30, fugim de la Ceamurlia și ajungem la Sarighiol la ora 2 Tahina. Până toată oară, prin Mahrlu,
primarul băgă toate filmele care le avea în caravană, toate documentarele, toate acea. Dom'le, sala în plină, nu fugiră. Vă Era cu aștepta băiețul lumea. ăsta în atmosferă, care era disarighior stuț, de adică băi, să ne așteptați că vă zinim. Da, cu mare miracol. Ne așteptare la ora 2, la 4 coborâm, depusim pe scenă și la 5 jumate închisim câtă Slobozia. Nu vă lua greșesc cu canul oară, cu câtă miracol. Nu duceam. De alichea, eram tineri, știți, cu 50 de ani. Majoritatea, da. Dar nu spun câtă miracol. Și după la faza pe țară, la Rapsodia Română, Filipscani, pentru noi, eu nu o greșesc, mai ales că, da, n-are rost să spun, este, fu foarte încet tot așa, intram din sală, armaseră ciuduțiți tot aceea, și după aia de care abitesim, avem un culac de nuntă, dusim la masa jurului. Erau o delegație portugheză care nu știa cum, ne luar în brațe, persistă ți vidură. Deci, minduiește noi ți bânam, ți era cu suflet la nostru, că te vedeam cu câtă miracol în Mutrescu alante mileț. Și armase neasim de apoi mea greșit pe 24 martie, de Ziua Internațională a Muzeilor, cum invitații de onoare ai Muzeul Satului. Eu tot așa adrăm un spectacol în aer liber super, da? Fu foarte bine. Și cum de asemenea la Teatrul Ion Vasilescu, la lansarea pe București a cartiei doamna Chira Iorgoveanu. Avem de adun acloții mulți oameni din elita armânească. Mi-aduc amintitora de Elie Carafoli, numai de ele, nu mai spun de Alanță care erau și nu mi iartă tora pe este oară, nu pot să-i spun pituți. Doamna Chira Iorgoveanu a fost la înălțime, ca de obicei, distinsă și captează. Faptul că fumul andrupâs de iată este un lucru fu foarte, n-a câță mult ghili. Și ce zicem? Avem ce să spunem. Și mare miracol. Toți acei ani, mi întrebați că ce scăpă aveam. Nu aveam. Noi ne aflăm tu lucru, cum îl zici. Ne aflăm tu lucru și îl scoasem în bufete. Și acea minduiase că, ca să ansar peste este, n-aminăm tu lucrul armânescu. Cum zice, primarea de la Slobozia fu un act de mare simasie te armânami și lipsește, eu așa zic, țână lumii zburaște de el. Lipsește să avem... Zână Tora, eu aș mai am două întrebări di spettacolo ti l'ho dato voi, amatora ma discussione mo testa, zână te din noi nu știm, ția este climarea de slobozia, ția este acel documentul. Acest documentul vine ca, cum zice, ca legătura ți face, ți strânge curaua, ți strânge un lucru tasibă sănătos. Deci, alăgară, deci cu mare tinii, domnul Canacheu, domnul Samara, domnul Cușa de la Constanța, domnul Popescu de la Tulcea, domnul Zardova de la Călăraș, noi de la Slobozia, alăgau, nu ajungeam acasă, frică aveam, băi, și nu sună telefonul. Cum a sunat? Costa Ghina, haide, adună piciorică, vine de la București, de la Constanța, să zburăm cum să întârziam lucrurile. Și acești oameni, cel alăgară, rupseră păpuță, nu una preache, dau 3 preache de păpuță, cum zice armânul, ca să adună armâie tu un scăpo. Se adună ca limba și adesele armânește îți ducă aminte. Aia să spune declarația, nu faci multul. Dau o frază, vă citesc. Azi 18 de inar dau unii 4, ziua pisimă de Aitanas, cu vrearea al Dumnezeu și cu pidimolul armânilor, ți vine să îndemâsească Slobozia, închisi lucrul de organizarea comunitară a armânilor ți bânează tu România. Slo apofase, te adrarea a acestui lucru, de iția că toți acei ți pur azi Slobozia și nu toți scăpo, ca fi un. Și toți de adun, a spunerea a identității armânești, pe creșterea limbii ei și a culturii armânești. Și alante zboară, spun, cu instituțiile statului, cu
tuța cei care pot să îndrupească, să nu altuțim cană, să nu turnăm carii, ca icănă critică, icănă vor să ne îndrupească, armânie lipsește în tot nasibul de adun. Nu s-a lasă ca. Este fu scăpolul a declarației și de apoi un actul de mai mare simasii fu vrearea armâilor, care o spus în București și care iara este un documentul care vale ca fi armân să aibă în casă și cum zicea domnul Canacheu, când o bazi capul pitâni serli, pe lângă gaileagii ți-i trecuși de peste două, se minduiește azi te armâname, te isnafea mea, draițiva. Aia este asta. Și declarația de Alicia, n-ai mai mare lucru care ne adună și de-au închisi lucrurile. De-apoi, în Deau aprilie, închisi Pântusonii Fara, armânească de au România. închisi Acurchita cu declarația, cu primarea de la Slobozia. De-apoi închisiră ca fi cum să adrăm fâlcările și de-apoi să adrăm Marea Fâlcare. În 2004, în aprilie, la Slobozia, să adră statutul, votat în unanimitate de toți cei care și spusiră gaileați de toți și un document mult aleptu și mult sănătos. Și de-apoi, ca fi un achisim și pe lucruri armânescu. Cu Mari Harau atunci. Mari Harau. Minduiesc că tora nu cam fugie. Tot, cum ziceam și atunci, armasii mai Gioclu și miștearea, to este Chiro. Ma, să nu dezarmăm, cum zic cu Mucaie, lucrurile astea să ne chibă în bar și să nu agârșim că chim armâni și că lucrurile astea să ducem, să dăm mintii ceea ce țin după noi. Eu am tot așa, dacă e Facebook-ul tora, te duci peste totul lumii. Și vedeam acolo un documentar care mi-a dat rană când mintuiesc. Zice, aveți în imagine mormântul ultimului vorbitor de limbă scoțiană, galeză, pardon. Da. Minduescu că e galeză. Galeză, da. Și minduiește, băi, să nu ajungem ca anuară, toaie să aradă. Când o zină după noi bârnurile și vârvoară zică vâră că aiestu naima disonii om care zbură armânească. Mare lucru, zbură cu plutii două. Soții mi știu, Costaescu. La telefon când deci că hai, gata, iar a început să ne înjur. Nu mă vă jur, eu vă iubesc și întotdeauna armânii iubesc pe români. Deci nu aveți nicio grijă din treaba asta. De-apoi lucrurile închisi. Un după altul avem 18 descăliții Slobozia. Cu multul gaile închisim, dar nu putem sculia să-i chindurim la awații. Aia este cu mare pono meu, că nu putui să adrăm, nu putem. Mișcare culturală adrăm. La școala 3 avem ansamblu de ficiuriți Lilicea Roșii, cu descălițile Cricu Anastasia, Iertata, Goga Zoița, Gherzu Aurica, coordonate doamna Paris cu Florica, Feati cu Feati. Mi iartă că le fac Feati. Sunt tu maturitate, cum zici, care au avut suflet cu mare dor, avem de atunci ca fi an, ca pap Cârciun, ne-a simțit la armâni, le urăm, acordia la școală, eu erau ficiuriții, erau mutriți cu mari harau. Deci, șalantii din școală ziceau, băi, directorul chiar spune, băi, celelalte, voi de ce nu faceți, mă? Uite ce face doamna Pariscu și doamnele astea. Uite, voi de ce nu faceți? Da. Și, cum să spune, să ai vreare. Mas vrei, cât de greu să un lucru, are chinduri și sunt dreați, cum zice. Așești la cap, acolo cu vrei. Când o te bazi nădia, nu-ți poate pe zbor vas lucrezi, geltăsești, ca să poți să-și tu mictanii cu lucruri în dreapte, cum lipsească. De apoi, ce să spun?
Da. Tine erai și prezidentul a Fălcariei A, să spun Slobozia. fără, îmi dau Asta vreau să care, te întreb. Cum fu lucrurile? da. Deci fu lucrul, mintea mea fu iertat lui Carniciu Cociu și de aia vine Răfciorii, el chiar zise, măi, eu am ani care am, hai să băgăm un tineri, că aci lipsească. Și vine, mi-a putut fi Răfciorii, Constantini Vasei, era George iertat al papat, un om cu mare suflet, cu mare dor pe armânanii, de adun cu Mihăiță Zicu, cumnatul lui, și mulți alții, tora să-mi iartă, nu mai spun de frații Malama, nu mai spun de Gicu Stere, iertatul că muri toamnă, și mulți alții să-mi iartă că nu pot să-i spun o oară, și toți care fum pe ansamblu, care fum la un 80 și atunci, da? Luăm în brață, cum se spune, lucrurile și achisim, cum îndusim, să adrăm cum lipsește. Fu adunarea de andamuța de constituire a Farei Fălcariei Ialumița la Centrul Cultural Ionel Perlea. Eu atunci avut și un proiect care fu de mare carau, toți acoria a noștri, armânii a noștri, dar și românii din Slobozia, născuseră numai și cuvânt zboară de alăptare. Adrăm un proiectul Punct spre cunoaștere, cultură și identitate. Și avem expoziția de pictură și grafică al Mihai Tugearu cu alți 15 graficieni și sculptori și pictori. A avut un succes extraordinar, foarte, chiar președintele secției culturale a județului, președintele Consiliului Județean, primarul, toți de Amorniga, vine în jură și cu mari care au născut Costa, bravo, sunteți într-adevăr de inegalabil. Da. Și tot atunci avem poezie cu iertați-mi una minută, Mihai Tugearu, nu, Toma Enache, pardon, și Dana Pocea, și marea carau care o avut noi atunci, Teatrul Eveniment Tenda de la București. Iar ai cumva, tu el? Nu. Nu, tu el nu eram. Nu. Mai Da. știu Care abzâidi. fu mari carau, chiar nici nu mai știu, mai sunt, nu cred că mai sunt, că prescură cei, lucruri care îl bățână și noi. Da, prescură ficiuriții și, într-adevăr, alții nu sunt. Și atunci când adrăm ședința, erau toți reprezentanții din toate județele, deci comandățarea din Constanța, din Tulcea, din Călăraș, din București, și să-i spun lucrurile, ce adrăm până tora și ce minduim să adrăm, care ne-a câți pe polul. Și, cum spune, învițatul, vorba aia, am școli de partid la, da, și învițatul și-a curchis să citesc pe românește. Și parcă luam duștora pe domnul Cușa. Băi, Costa, ficior, zbura vrei armâneaști că te-ați adună moachi, mormâni, nu chim mucani. Să dai seama, în trebuire, avui zorite una minută până așa și det cali. Să ai un text pe românește și toațea oară să-l alăxești pe armâneaște, nu era greu. Eu știam, dar atât în fața centrul cultural eram plin, era peste 600 de oameni. Și nu aveam cum să nu am emoții. Da. Fu mult umșat și tot o asta este andamusi la recitalul Danei Pocea, actrița de la Național, avea un speech, un poezie care intra tu spectator și întreba armâniește și întâmplarea fații că în fața lui era tata socru, tatăl. Și zise, a fost o reacție că toată lumea țin minte. Zise, armânie este bre, ginele, prezidentul este ginele meu. Da. Și asta este. Deci oameni extraordinari, lucruri care s-au. Și pe Narga, închisim toate acele. Marșul de la București cu 3 autocare de la Slobozia,
nu o să greșesc. Andamuța de la sala Palatului. Aceea este un ghis care nu a luat Grășescu Canoară. Eu, când armânami, născuți în Fara și spus în Scăpolul și toți fură în vârliga de comandăseare. Multe lucruri îmi mi leagă. Polul este asta. Eu mi Hrisescu că putui îți dau o clambura. Domnul Gabi Mușati, asitora comandăseare, este multă zori, că fără oameni nu poți face. Cât fui eu comandăseare, avui un proiect cu Florii Costea Iudeadi, avui sponsorizare, avui părazii de la Consiliul Județean, tot din drepturile scoși, nu avui cu care să-l da. Mari pon am tăiesc lucruri. Și multe alte. Sora este mult greu, că avem, au anumița spre deosebire de alanti județii, alanti fare de Tulcea, Călăraș și București, eu de tunchisită avui anamisa de mine comandățarea de județul și de oraș. Eu nu am andamuții Slobozia fără să am președintele Consiliului Județean cu mine și primarul de Slobozia cu mine. Viceprimarii, toți care erau cu mare harau ghineau și chiar sponsorizau. Multe sponsorizări le-au de la primărie și de la Consiliul Județean. Dar va cu oameni. Asta este lucrul. Degeaba ai mirate, degeaba ai multe în cap, vrei să adari, ma fără oameni nu-ți poate. Aia este naima. Armânul, aia este duc eu. Greu iasă din confortul lui, din ghineața lui. Asta este. Te-ațea, cum și-a răspândiți și drum, cum zice, nu aplicați. Nu ne facem cunoscută boacea. Să lumea să știe, să ne da, că vorba tora nu poți să cere și ți se va da. Nu, aceea este te acasă, tu taifă. Dar anamnesa tu un crat care are altă politică și noi avem altă minduiare, nu poți să stai arcate până nu bugeltăsești să se abdă boacea. Di tutti i proiectele ți le-a dat, care ți-a avut harina mai mult? Che găsești că a avut și o revistă, di tutte deci, care ți-a avut harina mai mult la afară? Casul Andamuții, la cafea, că Andamuții era în Cafian, cât fui eu pe mandat. Aveam revistă, scoasem 4 numere de Cum era numai? Lilici Arosi, da? Și acolo se spuneau de alte fulcări, aveam articole de la alți soți care de alte fulcări care spuneam ca fi un cu nădii avem care ne este scăpol. Da. Ce să spun? Expoziții, ca fi Andamuții de comandăseri, aveam expoziții la Muzeul Județean. Una Andamuții de alegeri o avui la Muzeul de Etnografie și Folclor de Slobozia. Eu are una colecție, atunci era Răzvan Ciucă, până să adară Muzeul Agriculturii, are una colecție extraordinară de lucruri armânești. Le scoasem pe migdani. Toată lumea se dusiră și vizură că mușuteața ți era noară. Iar acum, pe media, cum la televiziune, încercăm cât de cât să știm să nu se abdă boacea, cum zice zborul. Este mai lișor câte oară să adari proiecte pe plan local? Lișor nu este greu. Să ai oameni cu care să lucrezi. Oameni pișteari și pivreari. Că degeaba, proiectul ți-l avui, să spun, era mult umseat, istorie orală vis-a-vis de armâni, Lugurțește cât aveam pe adunare atunci. Da? Și iar de asemenea aveam o expoziție de caduri, cu primul ditul armânami care scoși cu migdanii cadurile armânești, în sala atunci la expoziție când o-ațea, toată lumea și dusiră, nu știau că mai sunt toate alții. Alții vine și dă-i cadrul Costa, dă aduce și cadrul la Escu. Deci deci mas geltăsim să alăgăm, aia este naima, eu aia să zic, istoria trebuie să o avem îndrepțită, trebuie să avem dovezi că trecum pe aroa și ca fi un trecut, dacă are, zină să le adunăm ca să șadă, să nu schiară. Aia este mare lucru. Da? Și a treia atunci poziția fotografică Viața în ramă, îi zicea, eu băgai
omul șuteață de cazuri care putui să le adun de Slobozia. Mulți nu vreau să le da, dar nu să le copiez măcar. Nici aia nu vreau. Deci sunt oameni și oameni, n-ai ce să dai. Oamenii Da. țin la ideale și nu vor să se spargă, asta Iar este. ziua Ani de azi, găsescu. da, iar ziua de azi, masai cu care s-a se află și în proiecte locale, autoritățile locale și județene, dacă ai, știi, duți lipsească cu toate cărțile în dreapte și spui care este, nu are cum să nu. Dar oameni. La mine, de exemplu, la noi, Slobozia, toți piciuriții care i-a luat doamna Paris cu dăscălițele, care le-au tot la facultăți, ori ca fiind alții sunt surați. Deci, acei niții, nu mai spunem din noi, care am anii care i-am, da? Ce să ținem? Da. Și, cum îți zice, tu isnafi, când ești, nu poți să aibă altă mirachi mamari, să aibă altul loc mamșat pe lume decât acolo tu isnafi, care eu te cunosc, știi că cunosc pe tot și poți să zburăști de unul de altă. E mare lucru. Tine minduiești că lipsește adrare de tora, ți vezi ca turlii de proiecte, ți sunt tu, după minduierea ta, n-ai mai de simasi tu chirolul aestu. Ți turlii de proiecte minduiești că fați adrare. Când eram am dat la călcare pe București, la Palatul Parlamentului, zborul la meu deja cânta. Este Tirolul, că prota scârgi foarte mult pe deplasările la București. Aia erau posturi părați mulți. Sau ați pură oameni cu suflet care îndrupără acest lucru. Deci, de Constanța, de Tulcea, de Călăraș, Slobozia, să-i duți oameni cât mai mulți, lipsea multe mașini. Și atunci a zis, estul o drăm. Nu protestul, demonstrația de la când ne adunăm în București, da? Și eu deci de aia. Deci noi, Tirolul este să îndrăzem alte lucruri mări, sigur. Să cunoască că, uite, ți-a drar armâii, da. Deci n-ai mai urgent toată asta radă, este una băsearică. Dumnezeu va fi mea vză, băsearica sa dară. Mutrescu și eu ca fi pe Facebook, domnul Calix să-i dea Dumnezeu sănătate, cu armâii de acolo de Constanța, că mare lucru adară, chiar armânami, ca țeava să armână spomin iertă. Băsearică armânească. Mare lucru. Da. Și eu iar adâș, tot acel chiro, poate că va să facă, poate că nu va să facă, un ansamblu național armânesc. Care sunt profesioniști. Te gândești jocuri cântici? Nu mai jocuri și cântici, că cam, cum zice, cam tricu, Filisterul ți bă sănătoși, să da Dumnezeu sănătate. Iholul cu evanghelismul și acei care mai sunt oficiori de Constanța, de Pogănicianu. Deci îi știm și mutrim și vedem idzile. Lipsește aceste ansambluri, seasă cu adeți, seasă cu... Și eu am o idee fixă a mea. Să nu agărșim cântecile armânești să tu schinduții. Să le scutem vechile, să le scutem cu migdanii, să vadă tineretul. Noi, prin firea noastră, prin isnafea, nu este... Nu am sărea cu munță, cu cândușile atele de ghinghi schelați, cum am sar cioritora. De alihea, este modern, e chim zuua ți mânăm tora, dar ama lipsește și nu găsim. Deci cântecile vechi, adesli vechi care erau, deci nu are cum să... Asta e mare mărtii schiară. Nu mai putem să cântăm polifonii, deși nu mai acurchi, nu acurchiți, vedă-mă, ia să vedem cum este. Da. Cântecile care sunt vechi și cântecile este năleagă, că sunt de tot Balcanul este, noi vinem cu cântecile după noi, nu le adrăm oațe, tu România. Cântecile, toate doarele de acolo, cu ele vinem încărcat pe umeri, pe umera. Și este mare mărtie, nu putem să adrăm. Și mai sunt multe lucruri. Sunt multe cârtilivoși de Alichia, iar sunt multe cârtilivoși care nu pot să spun ceva că te agudeaște fără noi, fără să aibă cană legătură cu ce spun tine.
Da, e mari ciudii. Eu chiar, ca să spun, tora un mes înapoi, un fior de la noi, din Slobozia, pe Facebook, Florin Petrescu, băgă un clip cu cântătorii armânii care imprimară discuri. Erau 4. Anastasia Castara, întâmplător neasicumnată, Marica Pitu, și Nica Dau, Leagăsescu. Deci, ți putură să scrii tu comentarii armâia noastră, ti ciudusește. Ți băgă așa este. Ți care sunt o este. Că noi avem pe acel. Iar un fior de Constanța, cred că de Pocănicianu, cred că este, nu pot să spun, am mărtii să zburăște, anamisa de un isnafi, să arut actări zboară și care nu și-au noimea, nu și-au Arada, tot el. Fiorul atunci o știu și îți mărea. Uite, avem cântătoare armânii care imprimară la Electrocord. Lucru care tora nu-ți mai face. Chiar am mari inati pe marile formații, pe Pindu, pe Cavala, pe Macedonia, pe toate acele care sunt, că lucrurile imnă multul ghini. Sunt multul ghini. Au țile lipsească, au doare. Ama bună era să adară și un film cu adeți, cu cântiții vechi, care se armână în filmotecă și lumea să vadă cum Mutrescu Iotora pe Facebook și acolo îi aflu cum zice haraua și îmi alin sufletul când Mutrescu pe cântițile armânești vechi care sunt imprimate se află pe YouTube. Mare lucru. Și aiestea gânduiesc că nica sunt multi care poate și le da mâna, au Arada să facă aiestul lucru. Ca fi una dară cum Delihia Gini asti ca fi un din noi, acolo știm că him buni, ti un lucru, s-lo adrăm. Dar dacă ca fi un hini cu doară multi și fații, are loc ti tuti doarele, avem ananghi di tutti doarele ti poți să aibă oamenii, așa că fații ca fi un sadar ți poate, ți știi cât știi și până să ne lucrurile este multul sadar și cu suțată, sadar cu alți oameni de care ai una duchiari, ți și aduți. Să spun drearea din snafi. Aia să iasă lucrurile. Da. Ai, tora, poți să ne dăți niheam, ai oară să ne dăți niheam și de lucrurile tău pe partea politică, că erai consilier municipal 4 mandate și mi minduiesc că este un turlii de lucru interesant. Cum o vezi din minarea asta tu partea politică? Nu putem noi armâni să stăm în parte. Văzut că avem toate locurile, toate instituțiile statului sunt armâni, sunt crățeni. Am ce zic, cu politica, aia este pe plan local, nu voi să mească. Pot zic cu acel lucru, nica nu are. Am îndrupămintul din autorități și locale și județene, mas voi eu să dar ceva și ațea, l avem pe Gabi Mușat, al doilea mandat de viceprimar. Omul este cu tinie, este cu vizută, mas vrem răgaileți ațea, ne adunăm fără arsinii, ne-am să zburăm de hai să nu. Au ații fim ca peste tot în România, ideea este și în Ialovița. Nu analizăm sau nu avem altul mai mult decât alții sau alții. Dar la o scară mai mică, pentru că e județul de mărime medie, ca să nu zic mediu, da. Fim orhate, nu avem cât de ca peste tot. Politica e politică, murdare, urâtă și nu putem să stătem în apucare și este un lucru, da. Când zburam de spectacolul vostru, Steaua de Dor, zici că v-am tornă că mai aveam, îmi dau întrebări. Mi-minduiam de faza națională, ația de Sony fază. Tora, dați din noi nu știm cum fu atunțea. Fu ca un lătălei de concurs care va zic că s-a mintat și premii? Nu. Și era toată lumea ghinea și a spunea una diplomă și una insignă, ația erau premii. Era politica acelui chiro în care să-i țină oamenii tu lucru. Să nu aibă chiros, ne înduiască la chirături și la
Aceea era cântarea patronat din Consiliul Culturii și a Educației Socialiste, Toațel Chirov, care totul era subordonat politic. Și de-apoi se transformă în nenorocirea aceea cu cultul personalității, că nu e doi ca eu și tu, știi, care Ceaușescu și Elena, da. Dar noi, pur într-adevăr, în cadrul festivalului, nu numai noi armâii, și românii, ansambluri de folclorice din România, care scoaseră Tumigdane, într-adevăr, lucruri extraordinare, care rămân în arhive și se pot mândri cu treaba asta. Că ăsta a fost contextul, nu aveai altă parte. Și individualități foarte multe au ieșit la rampă, care, într-adevăr, se afirmară datorită acestui, pentru că erau țara, frăția intelectualilor și a muncitorilor. Asta a fost, era politica. Și asta. Dar noi, când uneasim aplauții, spun, deci, să ajungi la rapsodia română pe Lipscan, într-un context în care nici nu gândeam, tot lucrul închisit ca pe șicăi. Ca pe șicăi. Mă, hai să vedem. După aia, când o vedem, într-adevăr, dusim Neasim Șcălăraș, Neasim Urziceni, București, spectacole. Deci au fost, cum să zic, Cât chiro a durat voi turneul, hai să zicem, pe institut? Cât chiro ținut spectacolul? Din martie, când avem primul spectacol la Slobozia, până în iunie, când se reluă și după Revoluție, se reluă, dar nu mai avea amploarea aceea, pentru că deja crescut mulți din nației crescură și nu mai dispărură din personaje. Țară pe lucru, pe unul pe alaltă, da. Da, și nu mai a avut zvâcul care l-au avut noi la vremea aceea. Da, tu Chirol aceea. Da, cu tuța draštini Pântora, ai zămași vră turlei de urnimi, ti bărunul calejini, ti putem să adrăm, deci, după cum minduiești tine, ti lumea noastră? Eu aici să spun, ne lipsește unui istorie armânilor. 30 ani avem de când înarcăm toiestul lucru. Nu se află cană din elita armânească, se bagă carte lângă carte, să îngrăpsită, zică, tu ta de loc ți-a rămâne, tu ta de loc ți-a rămâne. Nu știm, pentru mine este nica o enigmă. După 1918, pacea de la Versailles, iu chirur armâii, iu fuziră, nu mai știm. Deci, problema românească, cum spuneau politicienii la vremea respectivă, a română, problema română, chestiunea română, da? Chiru după 18. Nu știm ceva. Plus de asta, de apoi, după, până în 1905, știm de avzăti, dar date concrete, eu alumtară, eu adrară, școlii, știm marea gafă a istoriei, că ne blocă evoluția limbii și a învățământului, a identității, în momentul în care intrară școala românească. Ei intrară cu bune intenții, dar scopul lor, dar blocară o evoluție a culturii și a identității armânești, care era bine organizată în curios lucru. Turcii, otomanii, fură singura nație care ne băgă parte. Adică ne creă condiții ca să ne dezvoltăm. Ei ne recunoscură ca milete popul Aporghia și ei ne deadră, că era Imperiul Otoman, ei ne deadră permisiunea să avem școli, să avem tuții lipsească ca să înveață tineretul, școala ca. De apoi Tacei care au sinfer, niham putem, vai nu este hasti vrei tini zâți când te minduiești la un istorie cam complet, ama minduiesc că faci le zicem oamenilor că istoria cartea îngrăpsită de Nicolas Trifon cu Armânii Iuțidoi Iuva este mult bună. Este și pe română, este maș pe română, de fapt, se minduiescu. Nu știu masibă a predusă pe armâneaști. Românii pretutinde nicăieri. Și este și pe franceză. Minduiescu că fu publicat tipusită pe franceză și apoi a fost predusă pe mucăneaști, pe română. Și mai vizuiești una carte mult
țin părul mult până nu biținica, al Alexandru Gica cu una istorie armănilor dit România pitcântic. Ama știu vrei vai vrei să țiva cam exhaustiv, Minduiescu. Așa este că mulți se află ta zburăscu te armânami. Nu au căbari, nu masă stai la al treilea zbor, va te iei de per cu el. Asta este lucrul. Și nu avem, cum să zic, știm cărțile care sunt, dar asta să discutăm dinainte. Problema a română, al pedecan, acele vechile, istoriografia veche care zburaște foarte mult de armâni, da. Portora, tratlu toate interesul. Vlad cu armâni cam misticară. Nu prea mai știe lumea, bă, țiescu până la urmă. Tora vine cu, mi iartă, nu am, este o părere personală. Baba și paplu eu mașa și avzii, armâni iescu. Și așa când s-a îndemânseau doi armâni, aestul lui era zborul. Armâni Iescu. Ortora machedo-român, machedo-armân, nu știu, mi se pare că să fi una la plus. Ghini că e astea, și că tu bă, machedoane. Deci aestul zborul, da. Și nu e în greacă și nu am un dirnare că este lucru. Da, da. Și aestul spun că... Spune. Nu, zi-tine. Problema, eu așa mi îndoiescu. Ca să vrem să avem știarii, lipsește să avem lucruri pe care să le mutrim și să le putem, să le vedem și să zicem, de alică e asta. Uite, este de acolo, este de acolo, este de acolo. Da, da. Că peste tot, auații, eu vreau să dar și un andamusi cu profesorii de auații și cu armâia noștri, să vedem care le ia simiduiarea, tot sunt pe dialect. Eu zic, bun, dialect, ce ați făcut ca să-l păstrați? Suntem frați, da? Cred că suntem frați vitregi. Doar când aveți nevoie o spuneți, iar când e problema să spunem și noi ce și cum, că nu e asta problema. Asta este. Asta e durerea, da. Tora, noi ne apucăm de bitisita mobetia noastră și ca fiecare când ne apucăm de bitisită, avem 3 întrebări scurte. Bag și aceea, mas vrei. Prima întrebare scurtă este, masa e vă război armănesc cu tine mai mult țari hari. Soarele meu. Soarele meu, da. Asta e chiar care. Nicochira la greaștea pciorilor. Și eu îi gresc pe nicotului. Și naima, m-am șat, cum ziceți, când erau la priveghi la Cristolul, tuti milesli, da. Era și broasca cu broscul la ei, da. Și dură cât și dură și erau anamisa de stămărie. Și zice, la care zice, hai soarele meu. Și zice, broasca a hiisui. Și stămăria o avză și lăcrămă, zice. Ia că-i da de soare, mini, soare ți de alihia sfeații, eu ți zic. Așa este, aia este mi-are multul hare. Multi, mi-are hare să zburăți cu om maș armânește. Deci nu are bitițare. Când mi-adun cu oameni trecuți cu aceea, am mare harau ca să zburăți cu, așa cum lipsește, și să spunem, să ne știm de istapi, ca și să afli unde alantul. Ca și era atunci. Așa să ducea zborul. De la unul la altul. Se adunau la 3, la îngrupămintul, la semnul, la una la altul și atunci se adunau și spuneau ca fiind ți-ți faci și ți treați. Călălul lui și toate coarele iuiască. Pe cântec și zbor. Poematele nu mai spun că sunt alte lucruri mult înșate, dar ți să adrăm că noi este mult greu ca să îngădusim, ca să citim. Asta iar este o problemă. Te scrii și cu S-H-I. Spune ce ne. Ta si bom alișor știi alți armâni de alte craturi, Minduescu. Păi da, prota noastră. Că lipsește să zburăm și cu alți armâni.
Deci asta e o altă problemă, unificarea scrisului, care e mult. Deci ar mâini câte oară citesc cum trebuie să până să îngăldesesc cu țispunii. E mult greu. Și am ani care am și am vrerea ta să știu, știi? Și e mult greu. Asta este zborul. Da. Bun, a Așa fost este, lucrurile nu sunt ca nu are lișoare. Bun, deftina întrebare scurtă. De să-i măcar ar mânească ține mai multă țari hari. Până mântachina, nu are iubit are mai să le adăpsesc cu tutti, da. Deci, măcar ar mânească aceea care ți aduce aminte de baba și de paplu, de când erai ficiornic, și te legăna, și te ținea în brațe, și te hârțea, și te hâidipsea. Tu acel chiroș și deam lângă baba, toamna mai ales, când o adra peturi și târhână. Deci era un harau nu se spune. De apoi iarna când o despățeai săculețul, trăstuiului le ținea și adrai cu lapte și cu caș, alte lucruri nu se spune, da. Eu crescui cu oile, tu obor, cu lastră. Nu are spune aritora, și voi tineretul, nu știu, m-ați văzut văroară. Altă măcar e bucuvală. Era, Doamne, când o să scap până, o adram sârmi și o băgam niheamă pe foc, cu niheamă în tulemnul și mă cam zăceai că mâncai tort de pe Champs-Élysées. Asta era o mireche atunci. Sau băga baba tu cirea cu gătuni smeare. Nu mai te dădeai dus de acolo. Nu mai fugeai de curcubetă. Curcubetă. Da, asta mi aminteam la curcubetă, că Maia bagă nica curcubetă. Păi da. Bun, și mă aici vă cânti cu armânescu, țineai mai multe țari hari? Cântiți armânești am multe, fără număr, cum zic cu mucanii. Nu știu cu care să încep, dar că zburai de-a neavra, spuneam că e muzica polifonică. Deci, când voi de alicia să-mi îndregu minduiarea și am vărăcaile, in în casă și dau pe YouTube și n-ai mai mult iau care surorile Ghica și Flora Vanghele. M-a sabzit. Cu ei le fură în România publicate în 68 pe discul Fârșirot, grupul vocal Fârșiroții, și ale cântă separat. M-a țițudea de Zureața, de Pigeană de înaltul imn, bagă stulia mai feată. Sunt o cântice și mai ales sunt un mier când cântă polifonia mierli, pot să checăsescu. Bărbații când o cântă e mult greu și mai ales cântă fârșurutească, care este mult greu pe un sârbean și fiind baritonal și cu toate este mult greu să ia chicăsești. Vitora îmi plac, bineînțeles ca la toată lumea, Pindu, Cavala, toate formațiile mari, dar ca solist îmi place foarte mult Toni Caramin. Are un tremolo, un tuboații, un cântic așternut, mult în șat. Să-i da Dumnezeu sănătate și iar revin. Au lăsat o mână să adară documentarii de armâni cum lipsește, cu cânticile vechi și cu adețele care sunt, că au putere. Lipsește să aibă vrere. Acei ce au putere nu au vrere. Așa, oameni ca toată lumea. Nu him alepță de alam chimileț. Da. Așa este. Așa și noi ca toată lumea, așa. Este, da. Haristă domnul Constantin Sărăcăceanu că a purcat și climarea noastră și că și duci cu noi Cabaia, am avut de Săhati. Costa Maca. Haristo că ți lași una comată de chiro din apândesiși la toate întrebările esti și că ne dăsești cum fu maxus spectacolați la hântom și de care nu știam mare lucru niti să zburăsc cu tine. Și îmi pare de da, doar să adunăm documente, evidenții, și de apoi vrem să scutem tu, Migdani, un carte document despre ghisla nostru, care e cu de Alicia, Albânăm de Alicia. Da. Pații. Mare Carau, am, cum să vă spun, totna, când voi să stau să zburăsc mai ales cu tinera mea, care vor acest lucru și mi hârțesc cu căchiță Johnny Alepță,
și care îi îndrupăți un lucru mult bun. Să vă dea Dumnezeu sănătate și zvânează armânam. Haristo. Și Haristo și Mântuitorul noștri, care și zură cu noi nica una Delicia, sara, nica una delicia, mobeti, delicia. Când o Joia zină Carihini. slobozia, vă le dau câte una bamboană. Așa este. Sarmână a spus când o Da, văduțe slobozia, bamboana si văte cafion. da, da, da. Haristonica nu are și a mutritorilor și va ne Sănătate și vedem Joia ghineață. Carihini cu altă mobeti. Dea Dumnezeu sănătate multă și ghineață.